Bună dimineața! În urmă cu câteva minute am încheiat ședința Comitetului de Gripă. Îi am alături de mine pe domnul profesor Adrian Străinu Cercel și pe doamna doctor Pistol de la Institutul Național de Sănătate Publică. În primul rând, începem prin a vă spune că, deși aseară aveam o parte din datele pe care direcțiile de sănătate publică le-au transmis Institutului Național de Sănătate Publică, acestea nu au fost concludente, pentru că nu toate spitalele raportaseră cazurile de gripă diagnosticate clinic. Astfel încât am refăcut aceste raportări și putem spune în acest moment că s-a înregistrat a treia săptămână consecutivă epidemică. Existând o succesiune de cel puțin 3 săptămâni epidemice, conform uzanțelor, se constată că vorbim de o evoluție epidemică a gripei. Activitatea gripală a avut un trend crescător, a evoluat cu intensitate înaltă, cu extindere regională în zona de sud a țării și cu focare locale și cazuri sporadice în celelalte zone ale țării. De la începutul sezonului, au fost înregistrate 54 de decese confirmate cu virus gripal. Nu putem afirma în acest moment că ne confruntăm cu un sezon gripal mai sever față de sezonul precedent, ci că s-a înregistrat un număr mai mare de decese mai devreme față de sezonul precedent. Diferența este că avem un număr mai mare de cazuri și un număr mai mare de cazuri confirmate clinic. Gripa evoluează pe tot teritoriul țării, chiar dacă la intensități diferite. Din fericire, această gripă este datorată unei tulpini care are forme ușoare și medii de manifestare, tulpina inclusă în vaccinul achiziționat de către Ministerul Sănătății și în vaccinurile existente în România. Evoluția previzionată. Obiectivul Ministerului Sănătății este reducerea numărului de cazuri severe și de decese cu gripă. Măsurile pe care Ministerul Sănătății le-a transmis în teritoriu încă de la debutul sezonului gripal din 17 ianuarie sunt cele care se aplică și în cazul în care se constată epidemia. Vaccinarea rămâne și în perioada următoare soluția pentru prevenirea îmbolnăvirilor. Specialiștii estimează că această circulație intensă se va menține inclusiv în luna februarie. Aș dori să precizez că monitorizarea circulației virusului gripal s-a făcut începând din luna octombrie și această monitorizare se va continua până în luna mai. La nivelul Ministerului Sănătății, din cele 1.300.000 de doze achiziționate pentru populația din grupele de risc, au fost vaccinate 1.287.250 de persoane până ieri. Ministerul Sănătății a comandat suplimentar 30.000 de vaccinuri, care începând de mâine vor fi distribuite în țară la direcțiile de sănătate publică care au solicitat acest lucru. De asemenea, au mai fost transmise o serie de recomandări suplimentare. Astfel, se solicită limitarea accesului vizitatorilor în mod real în toate unitățile sanitare, în special în secțiile cu risc. Refacerea urgentă a stocurilor de antivirale necesare pentru tratamentul infecțiilor respiratorii acute. Instituirea terapiei antivirale imediat după internare la toți pacienții care prezintă tabloul clinic compatibil cu gripa. Instituirea tratamentului profilactic cu antivirale la contactii pacienților internați. Vaccinarea urgentă a personalului medical rămas nevaccinat. Refacerea stocurilor de echipamente de protecție și utilizarea corespunzătoare a acestora. Refacerea urgentă a stocurilor de antiseptice și dezinfectante pentru asigurarea igienei riguroase a mâinii și suprafețelor. De asemenea, astăzi, Institutul Național de Sănătate Publică va reaminti unităților sanitare procedurile privind managementul contactilor, managementul focarelor și a cazurilor severe de gripă.
Avem și recomandări pentru populație. Și aceste recomandări au fost transmise începând din 17 ianuarie. Gripa avem în fiecare an. În mod ciclic, gripa poate evolua cu număr mai mare sau mai mic de cazuri. Nu cred că este cazul să ne panicăm. Trebuie doar să aplicăm măsurile pe care le-am comunicat încă de la debutul sezonului gripal. Da, s-a constatat epidemia, având a treia săptămână epidemică. Regulile pentru populație. Consultarea medicului de familie pentru simptome care sugerează gripa și care poate stabili o eventuală indicație pentru spitalizare. Izolarea voluntară la domiciliu a persoanelor care prezintă simptomatologia asemănătoare gripei. Respectarea etichetei tusei și strănutului. Igiena adecvată a mâinilor. Purtarea echipamentului de protecție adecvat. Continuarea vaccinării antigripale. Evoluția este influențată de aglomerații mai puține, iar vacanța de săptămâna viitoare credem că poate să influențeze în bine, cu condiția ca în această perioadă copiii să evite colectivitățile. Domnule profesor, vă rog. În momentul de față, așa cum a spus și doamna ministru, suntem în epidemie de gripă. Această definiție nu schimbă cu absolut nimic ceea ce știam până acum. Unitățile sanitare știu ce au de făcut, ca de fiecare dată. Problema este igiena personală și revenim cu acest tablou al igienei personale. Apa și săpunul sunt sfinte. Nu dezinfectantele, ci apa și săpunul. Ca atare, trebuie să reluăm modalitatea în care ne spălăm pe mâini, de câte ori ne spălăm pe mâini, cum ducem mâna la nas și la gură, cum strănutăm, așa cum a relatat și doamna ministru, nu strănutăm în mână, nu strănutăm sub formă de con. În momentul când strănutăm sub formă de con, nu facem decât proiectăm și direcționăm particulele fluide de salivă încărcate cu virus către parteneri sau către vecinul. În acest context este bine să purtăm și masca de protecție. Masca de protecție nu se poartă sub nas. Dacă o purtați sub nas, o purtați degeaba. Pentru că la nivelul nasului există o încărcătură virală fantastic de mare. Vă protejează ceva de strănut. Dar prin nas, în continuare, veți da celor din jurul dumneavoastră și veți contamina suprafețe din jurul dumneavoastră. Deci, dacă folosiți mască, acoperiți și nasul. Ca să puneți masca corect, o să trebuiască să vă uitați că are o bentiță mică metalică. Aia se pune în dreptul nasului, deasupra nasului, și se mulează după contur nasului. În așa fel încât să nu permită particulelor virale să părăsească zona respectivă. Nu o folosiți așa, iarăși, repet, o folosiți degeaba. Deci sunt lucruri simple. Nu uitați că trebuie să ne spălăm în nas. Da. Când ne spălăm pe față, da, spălăm și interiorul nasului, pentru că îl decontaminăm de ceea ce este în jur. Deci ceea ce învățam la grădiniță, practic acum trebuie să punem în practică în mod real. Ai tu și foarte frumos în mânuță, poți să-i dai colegii dacă vrei să o saluți din apropiere. Deci, iată, astea sunt lucrurile simple pe care trebuie să le punem în funcțiune. A avut gripă. Dacă a avut, atunci e de bine. Așa cum am mai spus, mă scuzați pe mine, domnule profesor, inspectoratele școlare, împreună cu direcțiile de sănătate publică, pot să ia decizia suspendării cursurilor acolo unde absenteismul depășește 20%, la clasă sau în școală. Așa cum spuneam, da, s-a constatat epidemia de gripă, dar circulația virusului gripal este mai intensă în anumite regiuni. Acolo, măsurile trebuie luate în concordanță cu ceea ce se întâmplă. Care sunt județele afectate? Sudul țării și focare locale în rest. Tot sudul țării? Aproximativ. Domnul profesor, vorbim de
virus cu mutații, ceva deosebit sau încă nu putem... Nu vorbim de un virus cu mutații, vorbim de virusul AH1N1 care a generat majoritatea infecțiilor și se face răspunzător și de o mare parte din decese, dar în general virusul gripal de tip, virusurile gripale de tip A sunt niște virusuri care trau epidemii, ca și cel de tip B. Cel de tip B în momentul de față este foarte puțin în circulație, ceea ce este un lucru bun. Ca atare nu ne așteptăm să avem multe encefalite, de exemplu. Dar cel de tip A este unul care afectează în predominant prăbănul, ca să spun așa. Deci trebuie să ne protejăm din acest punct de vedere. Dar fiind vorba de școli, slavă Domnului că o să vină o vacanță. Scurtă, lungă, n-are importanță. Dacă lumea înțelege să nu își ia copiii și să-i ducă în moluri, este un lucru bun. Dacă nu înțelege acest lucru, atunci ne vom aștepta să avem un alt grup cu îmbolnăviri cu virus gripal. Deci recomandarea noastră a specialiștilor ar fi ca în această perioadă de săptămână să-i ducă la bunica, la bunicul, la țară, în altă parte, dar nu în moluri. Adică nu în zone unde aglomerația este foarte, foarte mare. Doamna ministru, câte cazuri de îmbolnăviri în școli v-au fost raportate pentru zilele luni și marți? Deci pot să vă spun că în prima săptămână, în momentul în care am luat decizia de a transmite rugămintea Ministerului Educației să suspende cursurile pe 25 ianuarie, avem 5824 de îmbolnăviri. În următoarea săptămână, exceptând acele zile libere, am avut 4700. Deci adică tot un număr foarte mare. Da, dar cred că luni și marți s-au comasat și acele zile libere de vacanță. Oricum, un număr foarte mare. E vorba doar de gripă sau infecții respiratorii? Este vorba de infecții respiratorii, nu vorbim despre gripă. Trebuie să facem diferența între cazurile de gripă, confirmate clinic, și cele de infecții respiratorii. La Italia ar putea intra în carantină, adică la nivel național să se declare? Nu există carantină asta. Haideți, doamna doctor, vă rog, explicați dumneavoastră. Și vă rog să veniți mai aproape de mine. Deci nu se poate pune problema unei carantine. Carantina este o măsură care este adoptată în situații extreme. Situație pe care noi nu o trăim. Dacă vreți, putem să spunem că trăim o situație cu ghilimele de rigoare normală. Gripa așa evoluează câteodată, într-un număr mai mare de cazuri față de sezoane anterioare. Așa cum a spus și doamna ministru, ciclic avem perioade în care evoluția are un caracter epidemic. Carantina este o măsură care este adoptată extrem de rar, extrem de rar. De obicei este decisă de Organizația Mondială a Sănătății. Trebuie să știți că există un regulament, un tratat internațional care stipulează aceste lucruri. Se numește Regulamentul Sanitar Internațional, pe care toate statele de pe glob l-au semnat. Carantina implică, în acest moment, dacă noi am instituit carantina, închide ușa și nimeni dintre dumneavoastră nu ar mai merge acasă. Asta înseamnă carantină. Motiv pentru care nu utilizăm acest termen. Noi vorbim de limitarea vizitatorilor în spitale. Adică personalul sanitar, dacă ar fi carantină, ar intra în spital și rămâne acolo. El se poate duce acasă. Din urmare, nu vorbim de o carantină. Încercăm doar ca în afara personalului sanitar, alte persoane, cât mai puține la număr, să intre în unitatea sanitară. Dar care sunt măsurile recomandate de Organizația Mondială a Sănătății în caz de epidemie? Acestea pe care doamna ministru vi le-a descris deja. Cu ce se schimbă acum că este declarată epidemie de gripă, față de celelalte săptămâni epidemie? Am transmis aceste măsuri încă din 17 ianuarie. Am precizat că sunt măsuri luate ca și în cazul unei epidemii. Schimbarea este că trebuie să le aplicăm. Legat de unitățile de învățământ, au fost școli și grădinițe care au transmis dorința de a suspenda cursurile? Ministerului Sănătății nu. Așa cum precizam, este vorba de o decizie care se poate lua pe plan local.
în discuțiile dintre inspectoratele școlare și direcțiile de sănătate publică. Doamna ministru, s-au cumpărat 1.300.000 de doze de vaccin pentru categoriile considerate cu risc mare de îmbolnăvire. Câte persoane intră în această categorie? La nivelul țării avem aproximativ 3 milioane de persoane. Și de ce s-au cumpărat doar 1.300.000 de doze? Achizițiile s-au făcut pe baza estimărilor trimise de direcțiile de sănătate publică. Persoanele au fost întrebate dacă doresc să se vaccineze sau nu, nefiind un vaccin obligatoriu. Estimările au ajuns la 1.300.000, suplimentăm săptămâna aceasta cu 30.000 de doze. 30.000? Da. Domnul profesor, domnul organizației mondiale sănătății vorbește de un virus cu potențial pandemic, H5N1, există și la noi? Nu. Noi vorbim de AH1N1, ca să ne lămurim. Nu vorbim de niciun risc pandemic în momentul de față. Pandemia înseamnă apariția unui nou virus gripal, ceea ce nu este cazul. Acest AH1N1 e din 2009, atunci a fost nominalizat ca fiind virus pandemic. În momentul de față este un virus gripal sezonier. Cât de mult? Virusul gripal este un virus care îi place să stea la frig. Deci e frig afară, atunci este și riscul mai mare să capete o gripă. De ce? Pentru că începe să îți curgă nasul, în mod obișnuit, că așa ne-a făcut natura, da? Atunci aduci mâna la nas, mâna este contaminată, l-ai luat de pe masă, de pe undeva, ai dus mâna la nas, ți-ai pus virusul la locul cu pricina. Atât de simplu este. Doamna ministru, sunt mai mulți medici de familie care susțin că au cerut mai multe doze de vaccin față de cât au și primit. De exemplu, un medic de familie din București susține că a cerut 640 de doze și a primit 20. Diferența mi se pare cam mare. Eu pot să vă spun ce estimări au ajuns la Ministerul Sănătății, oricum mai mici decât 1.300.000 de doze. Am ales să achiziționăm în ideea că sigur vor fi necesare suplimentări. S-a dovedit că am avut dreptate și acum, suplimentând cantitatea de vaccinuri pe care o vom distribui în teritoriu. Dar, repet, mi se pare foarte mare diferența. Asta înseamnă că ori estimarea n-a fost corectă inițial, ori Direcția de Sănătate Publică n-a transmis suficient. Ideea este și tot ce s-a întâmplat anul acesta trebuie să ne pună pe gânduri. Sunt și cazuri în care pacienții au fost întrebați și au spus că nu vor să se vaccineze, dar văzând ce se întâmplă, au cerut medicului de familie vaccinul, ei fiind eligibili. Cu siguranță medicul de familie nu poate să facă minuni. De aceea, noi în luna iulie cerem aceste estimări, dar din discuțiile cu specialiștii ne-am gândit că dacă toți suntem obișnuiți acum și am pățit-o cu gripa, să facem de acum aceste estimări, ca să le avem cât mai corecte. Vă spuneam că populația eligibilă este în jur de 3 milioane. Noi am achiziționat pe bază de estimări și solicitări, dar cred că acum din ce în ce mai mulți își vor da seama că este nevoie să se vaccineze și că este singura cale de a ne feri. Și dozele pe care le mai avem nu sunt chiar foarte multe. Dacă va mai fi nevoie, veți mai putea comanda în afară de cele 30.000 de doze? Asta vom decide împreună cu specialiștii, pentru că s-a făcut o analiză pe direcțiile de sănătate publică și în funcție de asta s-a comandat suplimentul de vaccin și în funcție de această analiză, aceste doze vor fi repartizate în teritoriu. Dar să nu uităm că mai avem încă 11.000 de doze la medicii de familie. Cât o să dureze această, sau cât timp care o să fie declarată, da, epidemie de gripă și când putem să vorbim dacă se modifică ceva sau nu? Doamne, doctor. Deci, epidemia, întâi de toate, aș vrea să știți că nu se declară, se constată. Deci, practic, cifrele ne arată că de 3 săptămâni încoace, numărul de cazuri de îmbolnăvit este mai mare decât nivelul așteptat. Asta înseamnă o epidemie. Am auzit în spațiul media întrebarea, oare ce înseamnă epidemie? Asta înseamnă o epidemie. Într-o perioadă scurtă de timp, un număr mai mare de cazuri decât cel care suntem obișnuiți. Săptămâna, da? Viitoare ce fac? Săptămâna viitoare se pot întâmpla multe lucruri, în sensul că fie crește, dacă lumea se duce la mall, cum a spus domnul profesor și doamna ministru,
pentru că este normal, suntem în plin sezon de gripă. Nu este un lucru neașteptat că și luna februarie virusul gripal să circule, da? Fie va mai scădea puțin pentru că populația este compliantă, o să fie mai puține ocazii de aglomerări umane care să transmită virusul, după care la reluarea cursurilor vom vedea. Da? Putea reveni asupra... Deci, ce vreau să menționez este că epidemia nu are durata de o săptămână, de o lună, de 5 zile, de toate cele. Epidemia se constată că s-a petrecut, este urmărită, ea poate să mai urce eventual și să aibă un vârf mai mare decât cel menționat acum, după care, în mod firesc, asta este biologia, va scădea. În acel moment, sigur că vom putea să spunem că lucrurile s-au calmat, s-au liniștit, a venit primăvara. Ținând cont de faptul că spuneți că undeva până la sfârșitul lunii martie o să ne confruntăm cu astfel de probleme, putem să estimăm de pe acum cam cât va dura acest... Nu putem să estimăm de pe acum cât va dura această perioadă. Ceea ce este particular acestui sezon, poate vă aduceți aminte că noi spuneam tot timpul, gripa în România vine undeva la sfârșitul lunii februarie și în luna martie. Particular, iată, suntem în sfârșit de ianuarie și avem deja 3 săptămâni. A venit mai devreme decât o așteptam. Există, evident, șansa ca să dureze tot atâta cât în sezoanele precedente sau există șansa ca să se și termine mai repede, dacă a venit mai repede. Când am ajuns la o astfel de situație, există probleme, domnul ministru, de comunicare între instituții sau de ce nu s-au aplicat din timp măsurile? Unde este, de fapt, acel declin? Măsurile nu trebuie să le aplice neapărat instituțiile, ci toată populația. Deci, ca să evităm acest gen de manifestări, populația trebuie să fie compliantă la măsurile pe care Ministerul Sănătății, specialiștii, le transmit în teritoriu. De aceea s-a ajuns aici. Dar n-aș vrea să exagerăm, pentru că dacă ne uităm la harta Europei, există țări unde s-a constatat deja epidemia, există țări cu o circulație intensă a virusului gripal, Bulgaria și Ungaria au declarat deja epidemie, există Franța, Spania, Portugalia, țările nordice, Croația, unde sunt probleme mari. Deci nu vorbim doar de România, vorbim de circulația virusului gripal la nivelul întregii Europe. Și nu este o problemă care să creeze isterie. Este un virus care apare sezonier, de regulă în perioada rece. Spunea domnul profesor că virusului gripal îi place frigul. S-ar putea să ne ajute și încălzirea vremii, dar să nu dăm în alte tipuri. Să nu fie globale, da. Deci lucrurile sunt normale, cu ghilimele de rigoare, dar măsurile trebuiesc aplicate. Am transmis încă din 17 februarie aceste lucruri, pentru că intenționam ianuarie aceste lucruri, pentru că știam că va crește în intensitate această circulație a virusului gripal, vrând să atragem atenția. Am ajuns în acest moment, nu cerem populației decât să aplice măsurile pe care specialiștii le-au transmis, să fie complianți și să nu uite că este iarnă și avem gripă. Faptul că s-au vaccinat doar 1 milion sau 1 milion și puțin de persoane a ajutat la răspândirea virusului? Adică dacă rata de vaccinare era mai mare? Vă rog, domnule profesor. Nu este problema numărului de persoane care s-au vaccinat în cadrul programului Ministerul Sănătății de Protecție a Persoanelor cu Comorbidități, adică celor care au anumită condiție. Este vorba de cealaltă parte a populației, care este o populație așa zis sănătoasă, care nu s-a protejat. Nu o să ajungem niciodată să avem o acoperire vaccinală cu vaccin antigripal de 80% populație, pentru că ține de fiecare dintre noi în parte. Fiecare, cum înțelege, să ducă la farmacie să-și cumpere. De aceea nici nu o să mai găsiți prea multă vreme vaccin prin farmacii, pentru că nu mai au de unde să-l ia. Fiecare fabrică de vaccin antigripal are un anumit target, anumite contracte, față de acele contracte își dezvoltă activitatea și produce cât produce.
nu se fac producții pe stoc. A, dacă rămâne și o țară, de exemplu, nu-și cumpără cantitatea de vaccin pe care a comandat-o, atunci acea cantitate se poate redistribui și este și cazul fericit în care noi putem să mai achiziționăm niște doze de vaccin în momentul de față. Dar, în rest, farmaciile cu circuit deschis sunt farmacii private. Ei fac un business și cumpără în funcție de cerere. Dacă lumea nu cere vaccin la farmacie când trebuie, respectiv în luna octombrie, în luna ianuarie cere cam degeaba. Pentru că nu o să aibă de unde să-i dea. Așa de, atât de simple sunt lucrurile. Da? Noi încet, încet, cum spunea și doamna ministru, dacă vrem să învățăm o lecție și vrem să o ducem mai departe, trebuie ca de pe acum să ne gândim ce facem în toamnă. Pentru că știm acel proverb românesc, că omul își face vara sanie și iarna căruscă. Sau ce care? Car. Deci în acest context trebuie de pe acum să ne gândim ce vrem de la viața noastră și cât de sănătoși vrem să fim la anul. Și dacă vom gândi așa, atunci vom pune bani deoparte pentru luna septembrie. În luna septembrie ducem, ne cumpărăm vaccin de la farmacie. Eventual putem să-și facem pe comandă. Este oficial, avem epidemie de gripă în România. Vă reamintesc, 54 de persoane au murit în urma contractării acestui virus de tip gripal A. O decizie care a fost luată după ce au fost consultate cifrele din ultimele 3 săptămâni. Luăm o scurtă pauză de publicitate, însă imediat ne întoarcem și cu reacții din partea autorităților, dar și cu măsuri de siguranță pentru populație. Rămâneți cu noi!